3 și dreapta. Foaii verdi din scaiet, asta-i hora în două părți. Foaii verdi din scaiet, asta-i hora în două părți. Și se joacă pindele prin la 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 la, cu mai mult băieți și fete la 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 la. Și se joacă pindele prin ha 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 ha, cu mai mult băieți și fete ha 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 ha. Asta-i hor bătrânească, cine știe să pornească. Asta-i hor bătrânească, cine știe să pornească. Cine știe a juca bine la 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 la, să învețe de la mine la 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 la. Cine știe a juca bine ha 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 ha, să învețe de la mine ha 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 ha. Jucați băieți după mine, că eu știu a juca bine. Jucați băieți după mine, că eu știu a juca bine. M-a învățat a meu bune la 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 la, când eram mai mititel la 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 la. M-a învățat a meu bune ha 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 ha, când eram mai mititel ha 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 ha. Asta rămâne el. Eu am adus la această șezătoare o bucată de mămăligă, că asta a fost mâncare de bază a țăranului. Demelie. Îmi place ei mânca mămăligă. Așa. Și ei dacă mămăliga să răcea de azi pe mâini, ei nu aruncau. Ei o puneau pe crește și o puneau în sobă și o mâncau o doză cu borș, cu fasole. Așa. Eu când ei aveau chef de băut, aduceau o bucată de slănină și zdrobeau o ceapă și asta așa și mâncau. Și ei beau cu păhăruțul ăsta. Uitați, cu un păhăruț de ăsta beau. Nu beau cu un păhăruț de 200 de grame ca să... Cu ăsta, uitați, cât s-o bău cu el, are și buza știrbă. Așa. Și beau numai așa, am mai făcut o învârtită. O învârtită se face din făină de grâu, cu apă și cu drojdie, și se pune la mijloc zahăr și cu ulei și se sușește până zi. Și iasă o învârtită care se consumă și în ziua de astăzi. Aici mai am ceva. Aici e un fel de desert, cum s-ar spune. E coaja de pișaunul de mămăligă. Așa. Tineretul nostru cumpără snacksuri acum. Dar eu i-aș învăța și i-aș sfătui să mănânce coaja de pișaun, că e mai bună ca ce este acum în comerț. Ei mănâncă câinii dacă mănâncă coaja de pișaun. Și atât am. Eu am făcut o pâine, cum se făcea în timp, și cu turte coapte pe plită, că așa se mănâncă, să fie omul tare și sănătos. S-au trăit bunicii sute de ani, dar acum sunt alte treburi. Noi am făcut cum s-au obișnuit de pe timpuri. Da, dar la turtele ce le trebuie și un borș cu fasole și cu sarmale. Uite, avem noi. Borș cu fasole, noi. Sarmale făcute cu șeapă, cu ulei și cu buleți tocați. Castron, dați castron. Este unul, nu? Dacă nu e... Da, și să-l pun. Straică. Vine straică. Aici avem un borș cu fasole. Am fiert fasole, le-am scurs, că te umfli la burtă dacă nu le scurci. Am tăiat zarzavat, e tot ce trebuie și cu borș de casă, un pot de butină. Pune-n straică. Cu borș sănătos de casă. De care eu. Atât de Atât, de ajuns. Hai, alții,
Treceți cu desert. Dacă pâinea se termină, noi mai aducem pâine, să fie, să sature lumea. Și după ce mâncăm bine, luăm și un desert, o prăjitură cu meri, foarte bună, foarte gustoasă, pe care o să o dăm și dumneavoastră spre degustare. Cum ai făcut-o? Am călit merile, le-am spălat, le-am cules, le-am spălat, le-am dat pe răzătoare, am călit un pic merile. După ce am călit merile, am lăsat un pic să se răcească, am pus condimentul de scorțișoară, am îndulcit cu zahăr și după aia am trecut la făcut turta. Turta am făcut-o din 12 linguri de apă, 8 linguri de ulei, 8 linguri de zahăr, un cub de drojdie și un pic de amoniac și făină după... Fără amoniac. Cât se poate. Fără amoniac. Mamaia. Mamaia Maria. Am făcut un malai care se mănâncă cu boș, cu fasole, cu șeapă, așa, o învârtit cu nucă și cu zahăr, așa, și aici am 3 struduri, ca așa zicea, nu cornulețe, nu, 3 struduri am făcut, cu mere, cu ulei, frământat cu făină, dat la, ca avem aragaz acum, nu ca la rol, când... Asta... Și malaiul? Malaiul l-am opărit cu făină, cu apă fierbinte, l-am lăsat un pic să se rășească, am pus 2 linguri de făină de grâu să se îndulcească, că nu poți să pui zahăr. După ce s-a îndulcit 2 ore, l-am pus în tavă, am făcut o umplutură de făină de grâu și i-am pus deasupra, să nu se vadă făina de păpușoi. Să pară și el așa, să aibă o leacă de aspect. Și așa. Asta este tradiția cu care eu am 77 de ani, din care bunicii mei au avut 8 copii și din 8 copii au avut 60 de nepoți. Bravo! 60 de nepoți, dintre care au rămas aproape, vreo 2 suntem aproape duși toți. Nu mureau. Dar dacă s-a întâmplat, uite așa tot. Am adus și eu niște sfințișori. Aici se reprezintă și ei 40 de mușenici. Cine îi sărbătorește și îi face. Cu aluat, simplu, cu drojdie și facem sfință. După ce îi facem, îi dăm prin mere de albin sau prin zahăr, sirop de zahăr și cu nucă. Din coace avem o plăcintă cu mere și cu nucă, chiar și cu dulceață. Cine face dulceață, cine nu face, nu face nici plăcintă. Și eu am adus niște cornuri făcute cu nucă, cu zahăr, cacaua și cu aluat. Noi am adus la ei niște fasole, am fiert fasolea, după aceea am plecat-o cu ulei mult, când s-a albit bine. Așa și-am ornat-o un pic, așa ca să fie frumoasă. O plăcintă cu mere, de post, cu o foaie de desubt, una deasupra, merele puse cu un pic de grijă și s-o făcut plăcinta. O să serviți tot. Eu mai am ceva. Nu ne poate fi la biserică, dar eu am adus-o aici, dacă așa o dus părintele. Aici avem o colivă de grâu, care se pisează în chiu, se spală, așa se pune la fiert, se potrivește cât este grâu. Dacă ai 1 kilogram de grâu,
pui 3 kg de apă. Dacă ai 2, pui 6, ca să poată ieși, că grâul nu se mai poate mulți la colibă. După aceea o dai la răcoare și se poate face o colibă așa. Bine, o faci mai frumoasă, pui zahăr, pui nucă, ca să iasă după gustul fiecăruia. Le-am dat. Și le-ai dat? Lăișele, scoarță, toate cordele, sași, scoare de buși, le-am dat orgheană, le-am dat fier. De toate fierurile astea, soare în fruși. Și acum, dar vrei să-l urghez? Ca să ți arăt țața și zăstre, faci și mamele la fel. Uite, zestre se dă la fată când se căsătorește, când se mărit, tot așa îi dă o ladă care se numește sâpit. În lada asta îi pune toate și îi trebuie la o fată când pleacă de la casa mamei ca să meargă la soacra cea mare. Ca să aibă schimburi de schimbat. Îi pune de toate, și îi pune și cămăși, mă rog, și îi trebuie acolo așa, și 1 kilogram de zahăr ca să o ducească pe soacra cea mare când ajunge acolo, că el e cam macri, soacrele se mari. Și de acolo pe urmă mama face zestre. Prima dată pornește cu bușii. Aici sunt bușii, uite așa, ea îi face și saci. Că dacă are pământ mult, ea se recoltă și prima dată la recoltă ca să o aduce acasă, îi trebuie saci. După aceea se face păritarele de pus pe perete. Că la noi la țară nu stă pereți goli, îi se face macaturi. Și macaturi în douăiță, pe urmă trebuie toale de cordele de pus pe jos, facem și deșele. Tot așa tot în 4 ițe aici așa, ea sunt țăsute la război acolo așa, ea pe urmă îi dă și lăișere, că dacă nu are lăișere nu a fost gospodină, degeaba dă numai 4 ițe jumătate de buși, îi faci și lăișere. După aceea tot macaturi așa de pus, de este pipat, cum se punea în timpul de mult, numai de lână de oaie și scoarță. Asta era o problemă la soacra cea mare, că dacă îi ducea nora scoarță mult, aceea era bogată. Când ideea soacra cea mare, o căruță, un carul cu boi, o căruță de zestre, cât vornișesele, că dacă nu era cât vornișesele zestre, nu era bună, așa. Și gheta soacră mică punea acolo așa de toate feluri, ghețoale. Și îi punea și în cârcei, și în flori, și până la urmă îi punea și plapumile. Plapumile care era cu față de țesute de casă, tot la război care îl avem aici, așa. Și de unul și cu față bună casă, și era mai de bună, asta era de purtat care era cu față de casă. Și perne așa cât de multe acolo să-i umpli soacre acolo casa să fie bogată. Zese multe așa. Multă, că așa trebuie să fie. Mama cânită, dar ia pe de zestre. Ia să au și eu și fel de zestre, câte zestre vă dă mamele dumneavoastră, a voastră, să văd și eu. Mi-a zis mama că mi-o da văleleu, văleleu, zestre când noi mărita. Văleu, văleu, văleleu, 20 de perni mari. Văleleu, văleleu, toate pline cu țânțari. Văleu, văleu, văleleu, 20 de perni mici. Văleleu, văleleu, toate pline cu furnici. Văleu, văleu, văleleu, 20 de perni noi. Văleleu, văleleu, toate pline cu gunoi. Văleu, văleu, văleleu, 20 de polobași. Văleleu, văleleu, fără fun și fără toace. Văleu, văleu, văleleu, 2 rațe crăcănate. Văleleu, văleleu, ăla ce că-ți baci cu lapte. Văleu, văleu, văleleu. Pentru frumos, dar dacă vă dați să dau seama că vă sunt. Hai să vă spun un banc, dacă vreți să vă spun un banc frumos care era odată la boier, era argat un țigan. Și boierul, toți în casă, seara, să culce. Țiganul dormea așa în părchițură, la intrare în casă. Și strigă boierul la el: băi, țigani, eu vin cu așa. Și eu uite tu afară să vezi cum e vremea. Ca uitați să văd.
că dacă o fi nourat, zici, mergem la păduri la lemn. Iar dacă va fi senin, mergem pe arii la îmblășit. Păi, nu și ăsta se duc afară doar cum e vreme. Dacă nu a ieșit acolo într-un orișor, mirosa a brânză. Tu s-a dus după miros la dulap. Da, s-a dus la aceea și au început să mănânci. Ăsta stă, așteaptă, boierul stă, așteaptă. La un moment dat strâng, haide băi, vine coașii. Ăla se întoarce înapoi, dar nu s-a mai dus afară să vadă cum e vremea. Când întreabă boierul, ce băi, cum e vremea? Băi, eu zic, am uitat de și el în gând. Zice, cu coanii, vremea? Vremea, e nouă rele printre stele, nici de iari, nici de lemn. E întuneric, beză și miroasa brânză. Bun, mai știi cineva, mai știi cineva? Da, dar care a fost căsătorit de 2 ori, am înțeles, nu? Da. Era bine, acum... Acum mă căsătoresc odată. A 3-a oară, nu? Auzi, o zis așa, că prima dată dacă te căsătorești, e bine să fii ardelean, că să ardelean și trebuie să vrei să-ți calmi, să fii de treabă. A doua să o iei munteancă, că te primenești, te cinstești. Iar a 3-a, o zis că e bun să o iei moldoveancă, dar știi de ce? Nu știu! Facă ăsta o mormântare. Dar și muncitorii, dacă se... Mormântare trebuie să iasă frumoasă. Și pierde mormântare! Și pierde mormântare! Ai văzut și ghinești în deșească, da? Oricum, o mormântare fără popă. Măi, fetelor, văd că de lucrat lucrați. Cu de tors toarceți, din plătit în plătit, din coașe să țesă. Până în casa asta n-ați observat ceva? Băi, uitați-vă la ei 2 tineri cum să gigiulesc, măi, cum să... Vai, mamă! Și eu aș face. Eu i-am văzut la șezătoarea trecută. I-am văzut la șezătoarea dumneavoastră, evident, târziu. Pun la cali ceva. Aici ne bagă la cheltuială băieții. Cred că pun de o nuntă, nu? Da. Dar ești cam îndrăzneț, așa am văzut lumii. Ei, cum poți să spui că e îndrăzneț? Eu o zis că am cârcidâna, eu vreau să o desclicesc, că acum i-am făcut o ghem. Eu știu că am fată cu mine, eu am zis să o iei mai încet, ca să nu se sperie. Și de ei lâna l-am încălcit de pe acum. Am încălcit-o de așa și tu nu mai vrei. Nu, mi-a spus fata mică, am spus fatul ăla. Să mă iau de șer, din plăcău și... Fata e muncitoare, e harnică, unii știi că el muncește. Bună seara, domnule. M-am găsit sănătos. Ce să fac, uite, m-am gândit să vin pe la dumneavoastră. Nu știu dacă v-a spus fata ceva, ei băiatul e mai îndrăznească, mi-a povestit. E mai rușinoasă o leacă. Dar vrea să se căsătorească și să iei fata dumneavoastră în căsătorie. Dacă nu putem înțelegi, faci și treaba asta, ce să faci? Deocamdată să vedem dacă se plac băieții. Dacă se plac băieții, trebuie că cădem la o înțelegere. Ești dacă e bogată, are pământ mult. Ce zici, te-ai hotărât? Îți place Georgiana? Da, îmi place foarte mult. Dacă s-au apucat de treabă, numai o suviei cum făcut. Dar dacă nu mai năcăjit-o, cum mai vrea să facă treabă mai mult? Nu știu eu pentru dânsa și uite că dacă nu crezi, uite și zăstră a făcut fata mea. Dacă nu era harnică, avea așa zăstre. O făcut-o nici fata sau mama? nu cu mama dinpreună. Te rog pentru fata. Amândouă am muncit. Ce mai vrem cu drogă? Da. Noi fi fată harnică. Păi dar nu? S-aude la... Dar nici el nu e pentru asta. Nu, și băiatul e Dar orice băiat frumoasă, nu vorbesc aia, dar și la altă e frumoasă. Și cu minte, și Dar nu cu harnică. masa, cu roșu în obraz. Ei, dar nici a mea nu e urât. E frumoasă și fata. Și atunci... Că dăm la o înțelegere. Dăm la o înțelegere. Place de fata mea? Îmi place, cum să nu-mi Am gândit, dar să nu cumva să stoi aici pe urmă sau pas, să-ți bagi După și am Dar cârcit nu mâna îți și place de băieți? Când ăla e mamă pentru o săptămână. Ăla e pentru o viață. Nu eu nu mă să-l mănânci să-l arunci dacă nu-ți place. Trebuie să te gândești foarte bine și faci. Nu-i faci de rușine. Păi, dacă îți place ție, ne place și nouă. Alea berii.
Dar și nu ați dat avere, doar și noi pentru avere am muncit. La 2 boi. Îți dau o căruță cu 2 boi. 10 boi. Îți dă tactul 10 boi. Vezi că soacra caută șerșaful să vadă de o avere. Ei, șerșaful le-ai jucat dumneata că le-ai jucat, dar eu îl dau nou, alb îl dau șerșaful. Da-i alb, dacă are o punct alb. Dar să aibă nici un punct, dar să aibă o papă. Dar dacă băiatul Madalii dă un publicinar și pur și simplu. Și atunci să facem. Șerșaful se pătează unii doar dacă-i dă peste nas. Nu mai e un cola la capăt sau pe la mine. Dacă e așa, s-ar putea la urmă. Și acum, hai să căutăm și nuntă, ca să știm că dă treaba. La noi, dacă hotărâm, treaba e cam... Nunta la noi e mare. Facem eu, plătiți, zic băietul să fac nuntă mare. Dacă câți bine la buzunar, că doar îmi dau ești, eu sunt fata, eu-i dau, îi dau pământ, îi dau voi. Fata cu măsățănică. Măsățănică, cum se face la noi la Nu, obicei la noi. Măsățănică înseamnă... Cu găini cât mai multe ca să facem mâncare, că n-avem de ce facem. seara. Duminică este ora nunții, merge la cununie, după aia, duminică seara, se merge la local, la închinat, soc, iubire. Da, așa facem, să vedem întâi și că nu se Durează până luni țara, și apoi marți, o cânzâie. Mergem la o cânzâie. O cânzâie, dacă crezi că te prins la cheltuiala asta... Doar punem, dar poți să faci lumea, dacă ne-am luat de o... Batale, ori ai vrea, ori n-ai vrea, dar băietul dacă spune, auzi pe acum auzi femeile aici, că eu am purcat mâna, trebuie să... Nu mai zici și nimic, am mergem înainte, că așa și și faceți aici și puneți la cale aici. Și noi, puneți țara la cale să și faceți. Mai punem și noi țara la cale, avem băieți mari, vezi că căsătorim. El ar fi bun de mult mari. Lasă-mă, băie, nu mă așa zi, eu vedem întâi și vreau. Vreți să-mi spuneți ceva sau ce? O schel gospodar, el îi dă țelă dreptul, el dreptul. Dar n-ai văzut? Văzut, la averii. La averea am, în familii mari. Am pentru mine, băie. În familii mari. Care-i treaba? Și faci tăi? Și v-ați poticnit așa? Nu ne-a poticnit, înțelegi, nu suntem în fel, că sunt unul mare. Așa, asta e o problemă, bre, n-aveți nuni mari. Nu o să le faceți o bucurie la copii, te pierdeți vremea aici. Dacă dăm și noi o nuni mari după băieți, nuni mari nu se găsește. Nuni mari, chiar dacă nu ai bani. Împrumuți vrei să faci, doar nu e începutul de aici. Și nici nu se termină. Să mă iau de la socru și să dau pe masă, dacă ei mei dai eu, dacă ei mei dai. Treaba asta s-a făcut de când în lumea. Nu zici nuni mari, te prins? Dar e leacă, cum așa? Noi să vedem dacă ne înțelegem și noi, că sunt niște pretenții și aici. dar și mai pretenții.